frecvențele Radio România Actualități. Mulțumim tuturor pentru mesaj. Îl salutăm pe Mihai, care ne-a scris un mesaj. Este așa de bine afară. După zilele de caniculă, ploaia aceasta este așa ca o binecuvântare. Puteți să vorbiți cu domnii de la Meteo să rețină măcar pentru o săptămână sau două aceste temperaturi? E un lucru atât de simplu, probabil că omenirea va reuși într-un viitor mai mult sau mai puțin îndepărtat să controleze vremea, măcar de la distanță. Oricum, nu sună rău deloc. Țineți cont și de sfaturile specialiștilor. Canicula provoacă depresie. Ce recomandări a oamenii de știință? Păi să evităm expunerea excesivă la soare și să petrecem cele mai fierbinți ore dintr-o zi.